Bună, dragilor, sunt Danica. Dimineața se împrietenește foarte bine cu o cafea delicioasă. Mie îmi place să-mi încep ziua cu o aromă intensă și o notă dulce cremoasă care îți mângâie sufletul. Azi vreau să vă arăt o rețetă specială pe cât de simplă pe atât de rafinată. Cafeaua vietnameză cu ou. Pentru și mai multe rețete apasă butonul de urmărire a paginei mele Cakes, dar și a contului de TikTok Cakes.Danica21. Mai întâi pregătesc 100 de ml de cafea tare și o păstrez fierbinte. Separ două ouă, păstrând doar gălbenușurile pe care le pun într-un bol. Adaug peste ele o lingură de zahăr și le mixez până se spumează. Adaug și o lingură de lapte condensat îndulcit. Adaug un strop de vanilie, doar cât să dea o aromă plăcută. Mixez timp de câteva minute până se transformă într-o cremă groasă, fină și deschisă la culoare. Când crema e gata, torn cafeaua fierbinte într-o ceașcă și așez deasupra crema de ou cu o lingură. Servesc cafeaua direct din stratul de cremă ca să simt contrastul dintre gustul amar al cafelei și dulceața catifelată a oului cu lapte condensat. Pentru și mai multe rețete delicioase, apasă butonul de urmărire a paginii mele Cakes, dar și a contului de TikTok Cakes.Danica21.